62% dintre adulți recunosc că mint câteodată sau deseori. 31% dintre adulți recunosc că au mințit în CV-ul depus pentru angajare. 30% dintre pacienți mint în legătură cu dietele și exercițiile fizice. 6 este numărul mediu de minciuni spuse zilnic partenerilor, șefilor sau colegilor. Minciunile pot distruge relații, pot submina încrederea și pot face ravagii în viața personală. De ce mint oamenii? Poate fi justificată minciuna în anumite situații? Vom afla cum să gestionăm minciunile din viața noastră și cum ne putem ajuta relațiile să supraviețuiască acestora. Eu cred că noțiunea de minciună este relativă, deci nu poate intra într-o definiție fixă. Fiecare om are propria perspectivă asupra realității. În funcție de cum se situează el față de o anumită situație, față de o anumită relație, față de realitatea economică, nu contează domeniul, în funcție de cum se poziționează, din punctul în care el este poziționat, are o anumită perspectivă. Perspectiva asta determină adevărul personal. Deci, ceea ce el percepe din perspectiva în care se află reprezintă adevărul lui personal. Tot din perspectiva aia, alte lucruri pe care el nu le percepe, nu le poate percepe sau din unghiul în care stă nu le vede și așa mai departe, pot fi considerate de către el drept minciună. Din cauza asta nu trebuie să fim foarte fixiști în definirea minciunii și nici în perceperea anumitor idei ca fiind mincinoase. Trebuie să înțelegem că poate cineva stă exact în partea ailaltă decât suntem noi poziționați și nu vede partea luminată, ci vede partea întunecată pentru noi, pe care noi nu o percepem, care conține cu totul și cu totul alte informații. Se spune de fapt că cu cât suntem mai aproape de un paradox, cu atât suntem mai aproape de perspectiva lui Dumnezeu. Și din punctul ăsta, practic, ar trebui să percepem lucrurile. Nu înseamnă că ceea ce eu nu pot să înțeleg sau ceea ce mie nu mi se pare adevărat, nu este adevărat. Dacă ne referim, de exemplu, la relațiile umane, interumane, deci în cadrul unei perechi, a unei familii, a unui cuplu, niciodată nu există adevărul absolut. Există adevărul unei părți și adevărul celelalte părți, pentru că fiecare are trăirile proprii. Tu poți să faci ceva fără să ai intenția să mă rănești și cu toate acestea eu să sufăr enorm. Și eu o să vin și o să spun că m-ai rănit și tu o să vii să-mi spui că m-ai iubit și eu o să-ți spun că mă minți. Pentru că eu nu am perceput așa ceea ce s-a întâmplat, situația respectivă, realitatea respectivă nu a fost percepută în felul ăsta de către mine. Da? Deci, automat de aici, intrăm într-o zonă în care ne dăm seama că lucrurile nu poate să fie pur și simplu alb, negru, adevăr, minciună. Da? De multe ori ele sunt amestecate. Și dacă stai să te gândești, știi, până și în zona asta religioasă și bisericească, găsești minciunile albe. Adică minciunile care de fapt au fost spuse cu un scop de a proteja pe cineva, de a salva pe cineva într-o anumită situație. Da? Și atunci te întrebi, minciuna aia e o minciună? Sau minciuna aia de fapt este o contribuție pentru a ajunge la un rezultat mai bun, pentru a evita o dramă, pentru a evita o tragedie? Pe baza acestor elemente spun că minciuna nu poate fi definită la modul absolut, poate fi definită la modul personal. Deci eu pot să spun că pe baza percepției mele asupra unei anumite situații, ăsta este adevărul meu și următoarele afirmații XYZ sunt niște minciuni. Cam așa văd eu lucrurile. Sigur, dacă eu percep situația într-un anumit fel, dar mă duc la o altă persoană și o prezint distorsionată, modificată, în mod intenționat, pentru a obține niște avantaje, niște privilegii, eu știu, orice beneficiu în scop personal, adică deci eu practic construiesc o minciună, aia este o minciună în realitatea mea. În realitatea persoanei respective devine ceea ce el consideră că trebuie să devină sau devine felul în care el o interpretează. Da? Pentru că poate să ia minciuna mea
minciuna din punctul meu de vedere și el din perspectiva lui să vadă că 2, 3, 4, 5 fâșiuțe, un anumit procent din ceea ce eu i-am prezentat e adevărat. Și să spună, da, ok, sunt de acord cu tine pe bucata asta, pe partea asta, de la mine nu se vede așa. Cam asta ar trebui să fie, de fapt, răspunsul. Da? De la mine nu se vede așa. Da, poate pentru tine e un adevăr sau poate pentru tine e o minciună, dar de la mine se vede altfel. Totdeauna trebuie să precizăm și asta precizez și eu aici în interviu, că ăsta este punctul meu de vedere asupra minciunii. Nu înseamnă că ăsta este un adevăr absolut sau nu înseamnă că eu ar trebui să conving pe altcineva să aibă aceeași părere cu mine. Înseamnă doar că eu așa văd lucrurile. Și pentru că eu în general privesc lucrurile din punct de vedere energetic, pot să spun că minciuna este o frecvență energetică. Da? Și că această frecvență energetică apare în viața noastră pentru că noi o avem. Adică eu nu pot, în viața mea nu poate să intre nimic pe care eu nu l-am. Adică nu există o frecvență energetică pe care eu nu o am și totuși cineva să vină să mi-o bage mie cu silă. Nu, nu există așa ceva. Eu sunt, am mai multe benzi, da, mai multe frecvențe energetice de iubire, de iertare, de acceptare, de neiertare, de, eu știu, egoism, orice, orice vrei să zici. Deci fiecare dintre noi este compus din frecvența energetică a calităților și a defectelor noastre. Toate astea puse la un loc fac banda noastră de frecvență. Tot ceea ce ni se întâmplă are legătură cu această bandă de frecvență. Nu poate un anumit tip de comportament să intre în viața mea dacă eu nu am ceva comun cu acea frecvență energetică. Este ca atunci când îți pui, eu știu, postul de radio pe frecvența 102,8 și asculți ca urmare un anumit post, nu poate să intre alt post peste frecvența ta. Da, care transmite pe 90 sau pe 96,1, nu o să intre pe 102,8. Pe 102,8 intră ce se transmite pe 102,8. La fel e și cu noi, avem banda noastră de frecvențe constituită din aceste frecvențe ale emoțiilor pe care le trăim, ale gândurilor noastre, ale cuvintelor pe care le rostim și nimic nu poate să ne intre în existența noastră, în realitatea noastră, dacă nu are măcar una din aceste frecvențe. Asta trebuie să înțelegem, deși minciuna, dacă e minciună în viața voastră, puneți-vă întrebarea de ce. De ce e minciună în viața ta? De ce apare minciuna? Ce vrea să-mi spună chestia asta despre mine? Întotdeauna mesajul e despre mine. Pentru că întotdeauna tot ce se întâmplă este legat de frecvențele mele. Mințim pentru că ne e convenabil, confortabil și foarte ușor să mințim. Adică, bine, acum nu mă refer la niște minciuni din astea cu un impact foarte puternic, mă refer la mincile minciune ale vieții cotidiene. De exemplu, statisticile arată că în viața reală asta, în realitatea noastră fizică, bărbații mint mai mult decât femeile și că în realitatea virtuală femeile mint mai mult decât bărbații. Deci, cumva, în felul ăsta am ajuns și noi la echilibru. Sunt o grămadă de minciuni comune. Adică cele mai întâlnite și mai răspândite minciuni pe care care sunt comune și la femei și la bărbați sunt bine, n-am niciun fel de problemă, da? Asta e una din ele, alta este sunt pe drum, înțelegi? Deci unde ești? Sunt pe drum, dar de fapt dacă ești atent așa îți dai seama că omul e în mașină, dar stă sau e într-o casă sau într-un magazin sau în cu tot o altă parte. Așa, mai au... Nu o să intru specific acum în minciunile fiecărui, o să păstrez asta, dar în orice caz aceste două chestii sunt comune și la unul și la altul. Mi s-a părut interesant faptul că există aceste, cum să zic eu, minciuni uzuale sunt astea, ca să spunem așa. Cred că intră deja în componența vieții noastre de toate zilele. Asta vreau să spun, partea mai ușoară a minciunilor este asta. Deci cea componenta uzuală în care ca să nu mai dăm atâtea explicații, ca să nu mai trebuiască să mai dăm atâtea detalii, ne e mai confortabil să punem o minciună din asta, cum ești, sunt bine. Și de aici, dacă sunt bine, nu mai urmează nimic. Da? Dar poate că de fapt nu sunt bine. Dar prefer să spun că sunt bine ca să nu intru în detaliu, pentru că de fapt ceva mă deranjează și nu aș vrea să mă uit la ceea ce mă deranjează. Asta e una din problemele noastre. Nu vrem să ne uităm la ce ne deranjează. Da? Nu vreau să mă uit la ce mă deranjează și de aia prefer să te mint și să spun că sunt bine, deși eu în interiorul meu am o nemulțumire, mă frământă nemulțumirea aia, dar încă nu i-am dat o formă concretă ca să pot să o exprim. Și atunci îți spun sunt bine pentru că mi-e comod așa.
Sigur că există și alte tipuri de minciuni. Există minciuni, cum să zic eu, minciuni... Există și minciuni care se spun ca să nu rănești o persoană, da? Nu vrei... Sunt mai mult niște cosmetizări ale adevărului, dar pot fi încadrate la minciuni. Sunt și minciuni care sunt spuse pentru ca să-mi procur un beneficiu, să-mi fac un avantaj, să-mi creez o situație favorabilă și așa mai departe. Astea de obicei sunt minciuni pe care le programăm, adică ne gândim ce o să spun, o să fac așa, o să fac așa, și lucrurile alea pe care noi le compunem nu sunt conforme cu realitatea. Mai există minciuni care țin de măștile sociale. Da? Deci în societate fiecare vrea să fie așa, să apară așa și așa mai departe. E adevărat că este cumva toată chestia asta pornește de la societate și se întoarce la societate, în sensul că societatea este cea care vine și îmi spune că eu trebuie să arăt în felul ăsta și trebuie să mă prezint în felul ăsta și trebuie să am studiile astea și așa mai departe ca să fiu acceptată. Da? Până la urmă, frica de respingere este frica noastră bazică, pe lângă instinctul de, mă rog, frica de moarte, da? Pe lângă frica de moarte, frica de respingere este una din fricile noastre bazice, pentru că atunci când trăiam în triburi, când trăiam în, eu știu, un peșter și așa mai departe, persoana care nu mai era acceptată de comunitate nu avea șansă să supraviețuiască. Era echivalent cu a muri. Dacă erai scos în afara tribului, practic tu urma să mor. Nu aveai posibilitatea să-ți procuri și hrana și să și te aperi de, eu știu, pericolele care erau și așa mai departe. Din cauza asta, frica de respingere este adânc înrădăcinată în noi și generează aceste minciuni sociale, ca să le zicem așa în ghilimele. Deci măștile noastre sociale, cum ne prezentăm noi în societate, dorința fiind de a nu fi respinși, de a fi integrați. Asta este dorința care stă la bază. Sigur că ar fi mult mai bine și mult mai simplu să fim autentici. Ar fi mult mai și mai confortabil și mai, cum să zic eu, nu brutal autentici, că poate anumite părți din noi e preferabil să le ținem în interior și să reflectăm asupra lor. Dar să fim autentici în intențiile pe care le avem, în dorințele pe care le avem, în emoțiile pe care le simțim. De multe ori oamenii, de exemplu, în cadrul perechilor, preferă să rămână în perechi care nu funcționează, alături de un soț sau o soție care nu mai corespund, doar din cauza acestor mărci sociale, că dă bine să fii căsătorit, te prefaci că te înțelegi bine, dar de fapt acasă este un dezastru sau te plictisești sau nu-ți combine sau nu vrei să ajungi acasă și așa mai departe. Adică toate prefăcătoriile astea inutile nu fac decât să ne mănânce energia și viața. Viața asta ar trebui să fie foarte frumoasă. Viața este o experimentare a emoțiilor, a trăirilor, a evenimentelor și așa mai departe, cunoaștere a oamenilor. Deci nu trebuie să ne limităm, ne punem așa în formatele astea sociale, sunt limitative. Adică e ca și când te-ai băga într-o cutie, ca să fii la fel ca celelalte cutii care există. Omițând de fapt esența noastră, că fiecare este diferit față de celălalt, fiecare este unic, asta este frumusețea noastră, nu ar trebui să fie partea noastră urâtă unicitatea, ci ar trebui să ne o apreciem. Există sigur și minciuni grave, minciunile care afectează colectivități umane și putem să vedem în ceea ce se întâmplă în jurul nostru în momentul de față desfășurarea unor astfel de minciuni organizate, create, plănuite, programate de către oameni specializați în manipularea minții umane. Nu vreau să cădem pradă unor teorii conspiraționiste, dar totuși trebuie să luăm în considerare că ceea ce se întâmplă acum, fiind o acțiune repetitivă, ne arată un lucru. Deci am fost puși în fața, cum să zic eu, unei pandemii care până la urmă s-a dovedit că poate e cu totul altceva, da? Oricum nu a fost real în felul în care a fost prezentată. Am fost puși după aia în fața unei teorii a vaccinării care s-a demonstrat că a fost falsă. Acum suntem puși în fața unui război, da, care poate fi multiplu interpretat, dar în general nu suntem lăsați să interpretăm, nu ne este prezentată toată gama de informații. În funcție de poziția noastră geografică, ni se arată fie o latură, fie cealaltă latură. Nu e corect, pentru că adevărul, cum am spus, este undeva la mijloc. Adevărul conține și părți dintr-o parte și părți dintr-o parte, adică nu putem să separăm lucrurile așa în alb și negru. Ăla e rău și ăla e bun. Nu cred că este așa.
Deci astea sunt niște minciuni grave. Faptul, încercarea de a manipula masa populației unei țări, a mai multor țări, a unei regiuni și așa mai departe, astea sunt niște minciuni foarte grave. Și aici ar trebui să vină o fază în care noi să ne trezim și să ne dăm seama că și noi într-un fel contribuim la existența acestor minciuni. Pentru că ele nu ar fi posibile dacă noi nu am acceptat acest lucru, dacă noi nu am acceptat un anumit tip de conducători, un anumit tip de organizare a societății. Din păcate, poporul român, de exemplu, este un popor non-violent. Deci nu avem această componență a violenței. Cred că chestia asta, din punct de vedere energetic, în decursul timpului, poate ne-a ferit de o revărsare a violenței altora asupra noastră, dar pe de altă parte ne cauzează multe, multe probleme, pentru că înghițim așa minciuni peste minciuni din toate direcțiile și nu avem reacție. Adică reacția este doar la nivelul comentariilor, dar atât. Ceea ce e foarte trist, pentru că de fapt în felul ăsta permitem să fim manipulați. Da, deci referitor la asta am spus că mint și femeile, mint și bărbații. Acum, pentru că avem realitate și realitatea virtuală, uite așa ajungem să fim egali. Într-o parte mint mai mult bărbații, într-o parte mint mai mult femeile. În esență nu cred că, cum să zic eu, e necesar sau util sau ne servește la ceva să facem o vânătoare de vrăjitoare cu privire la cine minte mai mult. Până la urmă, asta mai depinde și de educație, adică nu poți să generalizezi, da? Să spui toate femeile mint sau toți bărbații sunt niște mincinoși. Nu, nu poți să faci chestia asta. Sigur că toată lumea minte, dar atâta vreme cât minciunile sunt nevinovate, adică nu intră în categoria celor care de fapt fac rău în mod intenționat, sunt planificate, sunt premeditate și așa mai departe, să facă, să aducă o componentă negativă în viața celuilalt, cred că nu trebuie să facem mare caz de această chestiune. Nici nu trebuie să, cum să zic eu, să delimităm așa clar, ia da, ia ba și așa mai. Nu sunt așa lucrurile. Așa cum spuneam, nu putem să le spunem asta e albă, asta e neagră. Până la urmă, tot oameni suntem și femeile și bărbații, deci automat suntem supuși acelor aștentații de a minti sau de a nu spune adevărul sau de a cosmetiza, mă rog, în funcție de tipul de situație, ceea ce se întâmplă. Foarte important ar fi și pentru femei și pentru bărbați să înțeleagă importanța autenticității în interiorul relațiilor, pe cât posibil să fie autentici, fără să-l rănească pe celălalt. Și de asemenea ar fi foarte important ca de fapt să înțeleagă rolul acceptării diversității noastre. Suntem diferiți, percepem lucrurile diferite, suntem constituiți diferit din punct de vedere hormonal, bărbații cu femeile. Din cauza asta, de fapt, felul în care preluăm situațiile și le prelucrăm în interiorul nostru este complet diferit. Da, felul în care un bărbat vede realitatea din cauza constituției lui genetice este, și relațiile este într-un anumit fel și felul în care o femeie vede același lucru este complet diferit. Dar nu pentru că vor acest lucru, stânga sau dreapta, ci pentru că pur și simplu așa suntem constituiți. Femeia este constituită să creeze un cuib, bărbatul este constituit să procreeze. Astea sunt menirile genetice, ale ADN-ul asta ne spune. Ca urmare, acum, cum să zic eu, sigur, fără să dăm în extreme, trebuie să ținem cont de acest lucru. Femeia întotdeauna își va dori o familie pentru că ea creează un copil și pentru că își dorește și un bărbat în acea familie. Bărbatul de multe ori va dori, de fapt, să umble, să experimenteze și așa mai departe. Deci trebuie să înțelegem lucrurile că ele așa am venit. Da? În felul ăsta am fost creați. Și atunci să îl pui pe bărbat să-ți jure că familia și statul acasă cu copilul și cu gospodăria este ce visează el de mic, cum să zic eu, dacă dorește astfel de declarații, atunci înseamnă că de fapt dorește o minciună, pentru că nu va fi un adevăr. Din cauza unui lucru obiectiv care nu depinde de el sau de ea, sau de cât de bine se înțeleg ei și relaționează în interiorul cuplului, depinde pur și simplu de cum ai venit.
Da, clar că poate fi justificată minciuna în anumite situații, ce puțin eu așa cred. Acum nu trebuie să fie toată lumea de acord cu mine, sigur că sunt persoane mult mai, cum să zic eu așa, mai rigide ca Constituție, ca viziune asupra vieții și așa mai departe, dar cred că trebuie să acceptăm că atâta vreme cât noi mințim, pentru că toată lumea minte, și ceilalți au același drept. Atunci, acum pot eu să spun că e inacceptabilă minciuna dacă eu la rândul meu mint? Deci ce înseamnă asta? Că mă nec pe mine până la urmă. Și unde o să ajung? O să ajung în poziția în care voi avea niște probleme emoționale, pot să ajung și la probleme de sănătate, atâta vreme cât eu, adică de fapt ajung la bolile autoimune, pentru că eu nu mă accept pe mine. Deci eu mă lupt cu mine și atunci corpul meu o să înceapă să se lupte cu mine. Da? Și atunci încep să apară aceste boli autoimune în care de fapt corpul se luptă cu corpul. El nu face fizic decât să reflecte ceea ce se întâmplă emoțional, energetic în interiorul meu. Ca urmare, nu putem să fim atât de drastici și să spunem nu e acceptată minciunea. Omul minte, mai minte, da? Poate nu minciuni importante, minciuni mai mici, dar atunci nu pot să vin foarte și să zic foarte tranșant, nu e acceptabilă minciuna în niciun fel. Înseamnă că nu e acceptat niciun om în teoria respectivă, da? Ca urmare trebuie să înțeleg că anumite minciuni care nu sunt grave, care sunt de complezență, de politețe, există minciuni și de politețe, da? Există situații în care pur și simplu, întâlnindu-te cu o persoană cu care n-ai văzut-o de multă vreme, de exemplu, poți să constați că arată foarte rău, da? Că a îmbătrânit foarte tare. Atunci ar fi corect să vin să spun, aoleu, dar ce urât arăți, dar ce ai îmbătrânit, da? Vai de mine, da? Știi? Ceva de genul ăsta, deci ar fi un adevăr util, ar folosi cuiva acest lucru, l-aș deprima pe omul ăla. Sigur, poți să-l întreb, te simți bine, ești ok, ai probleme, adică lucruri de genul ăsta care poate că ulterior el gândindu-se la întrebările mele o să-și dea seama că poate ar trebui să se reanalizeze, dar nu direct, nu brutal, da? Adevărul poate să fie brutal de multe ori și trebuie să avem grijă, nu trebuie să trântim adevărul, adică întotdeauna trebuie să avem tact, trebuie să avem considerație, că de fapt e vorba de considerația față de celălalt, e vorba de empatia pe care o ai față de ce va simți celălalt în momentul în care tu vii și trântrești adevărul gol-goluț. De multe ori adevărul gol-goluț e foarte greu de digerat. Adică trebuie să te gândești la persoana cealaltă și formă mai e încă ceva. Trebuie să ți se ceară să spui adevărul. Dacă nu ți se cere, trebuie să taci. Până la urmă fiecare avem liberul arbitru. Da? Fiecare are dreptul de a decide dacă vrea să cunoască adevărul sau nu. Bine, adevărul din perspectiva celuilalt cu care stă de vorbă, da? Sunt oameni care nu vor, au făcut această alegere, nu vor să cunoască adevărul în momentul respectiv. Poate nu sunt pregătiți să-l audă, să-l digere, să-l prelucreze după aia cu propria lor ființă. Și atunci există două posibilități, ori îi rănești foarte tare în momentul în care îl spui, ori pur și simplu va trece pe lângă urechile lor și nu va fi ca și când n-ai spus absolut nimic, adică nu te vor auzi pur și simplu, pentru că nu sunt pregătiți ca să te audă. Deci trebuie să ținem cont de chestiile astea. Eu nu zic să minți neapărat, dar de multe ori să nu spui este o variantă mai bună. Dacă ești întrebat, atunci de fapt este momentul în care tu trebuie să spui adevărul. Dacă ți se cere părerea, dacă te întreabă cineva, uite, sunt în situația asta, ce să fac? Spune adevărul, nu-l minți. Da? Atunci este o minciună, cum să zic eu, momentul în care nu trebuie să minți în niciun caz. Momentul în care ești întrebat, în care ți se cere părerea, în care ți se cere opinia, în care celălalt, de fapt, pentru că te întreabă, înseamnă că este pregătit să recepționeze mesajul tău și el din mesajul tău va prelucra și va prelua ceea ce este util pentru el. Deci cam despre asta este vorba. Deci eu zic că minciuna, făcând parte din viața noastră, nu putem să o eradicăm, pentru că ar însemna să ne auto-eradicăm. Nu zic să o promovăm. Dar, în schimb, reținerea în a trânti adevărul e de multe ori utilă. Că și asta este o discuție. Există o discuție legată de... Întrebarea este următoarea. Dacă eu nu spun un adevăr pe care îl cunosc, echivalează cu a minți sau nu? Da? Eu cred că nu echivalează cu a minți.
și că de multe ori această reținere este mai utilă. Da? După vorba cu dacă tăceai, înțelept rămâneai. Da? Deci de multe ori e preferabil să tăcem dacă nu suntem solicitați să spunem adevărul. Dacă suntem solicitați să spunem adevărul, atunci da. Eu cred că e destul de ușor să-ți dai seama că e mințit. În primul rând, intuiția îți spune. Da? Deci intuiția este prima care funcționează și care întotdeauna îți spune că ești mințit. E adevărat că de multe ori nu vrem să acceptăm această variantă, adică nu ne place că suntem mințiți. Da? Și în situația asta în care nu vrem să ne ascultăm intuiția, putem să ne ghidăm după diverse chestii. Răspunsuri prea detaliate, încercarea de a fi convinși că respectivul ne zice adevărul, când insistă asupra sincerității proprii, repetă fraza respectivă de nu știu câte ori, dacă folosește alt limbaj decât limbajul uzual, vezi că cumva e prea elaborată explicația, dacă dă semne de agitație persoana, dacă evită să se uite în ochii tăi persoana respectivă, toate aceste lucruri care descriu comportamentul persoanei îți spun despre faptul că nu vrea să zică adevărul, că te minte, că e vorba de o poveste și așa mai departe. Dar sfatul meu este să vă ascultați intuiția. Aia este cea mai bună. Da, categoric, ca dovadă că există atâtea relații. Pornind de la ce am spus mai devreme, și anume că minciuna este de fapt prezentă și că toată lumea minte, e limpede că relațiile pot supraviețui minciunii. Acum depinde de gravitatea minciunii, că de fapt întrebarea pe care mi-a fost pusă se referă la minciunile grave. Adică dacă pot supraviețui unor minciuni referitoare la existența unei cea de-a treia persoane și așa mai departe. Aici ar trebui să ne reîntoarcem puțin la configurația relației, adică de fapt, când intră a treia persoană într-o relație? Asta este întrebarea. A treia persoană într-o relație intră atunci când este loc. Deci dacă aș descrie relația ca un tort, înseamnă că o felie din tortul ăla lipsește. Altfel n-are cum să intre a treia persoană. Și atunci înseamnă că de fapt ceva rămâne descoperit din punct de vedere probabil al ambilor parteneri, nu neapărat aceeași felie de tort, dar în orice caz, din punctul ambilor parteneri înseamnă că ceva rămâne descoperit. Partenerul nu îl împlinește dintr-un anumit punct de vedere, lipsește ceva din relația respectivă. Și deci întrebarea este ce lipsește? Ce n-am adus acolo de a apărut a treia persoană care aduce acel lucru pe care eu nu l-am pus în relație, da? Deci vina nu este a celei de a treia persoană, pentru că a treia persoană dacă nu e X e Y și dacă nu e Y e Z, va apărea într-o formă sau alta atâta vreme cât o felie din tortul meu lipsește. Despre asta e vorba. Dacă nu e locul gol, nu intră nimeni, că n-are unde. E totul complet, ecuația e completă, ne împlinim unul pe celălalt, ne aducem în interiorul relației ceea ce avem nevoie, da? Și atunci nu are loc a treia persoană, pentru că toate pozițiile sunt ocupate. Dar dacă ceva lipsește, dacă o zonă este incompletă, dacă nu sunt satisfăcut social sau nu sunt satisfăcut sexual sau nu sunt satisfăcut mental sau nu sunt satisfăcut emoțional, da? Una din chestiile astea, dacă nu este completă, sigur va apărea a treia persoană. Și nu e de vină a treia persoană, asta trebuie să înțelegem. Nu e de vină. Sunt de vină eu care am lăsat locul ăla liber și care n-am sesizat în decursul unei perioade de timp că locul ăla e liber. Asta înseamnă că eu, de fapt, nu m-am uitat la partenerul meu, n-am sesizat ce are nevoie, nu mi-am dat seama că îi lipsește lucrul ăla. Sigur că poate să fie o deficiență de comunicare, că e foarte importantă comunicarea în interiorul relațiilor, da? Deci poate să fie o deficiență de comunicare, nu am comunicat suficient și atunci nu am aflat adevărul celuilalt. Da? Eu am considerat că lucrurile sunt perfecte. Da. De fapt nu sunt perfecte nici la mine, că dacă lipsește la el, sigur am și eu ceva care lipsește. Da? Doar că n-am vrut să mă uit în zona aia și atunci n-am căutat sau n-am deschis ușa către cineva care să intre să-mi împlinească și mie partea care lipsește. Dar nu înseamnă că nu se poate întâmpla. Deci noi trebuie să privim această, și nu înseamnă că dacă o relație tortul a fost complet cândva, rămâne complet forever. Aia e în povești
Știi că era vorba aia cu au trăit fericiți până la adânci bătrâneți, dar cine spune că împreună? Asta era întrebarea. Poveștile nu ne spun că împreună. Ne spun doar că au trăit fericiți. Poate unul era în America și unul în România. Deci despre asta e vorba. Da? Este o viziune, cum să zic eu, o viziune de basm. Da? O viziune pe care toți ne-o dorim. De multe ori, de fapt, problemele intervin și din cauza că ni s-a inoculat această viziune, nu? Poveștile pe care le auzim când suntem mici sunt astea, cu finaluri fericite, care au relații, care până la adânci bătrâneți sunt împreună și fericiți și așa mai departe, dar viața nu e așa. Viața ne aduce probe, că de fapt relațiile sunt școli pentru noi. Sunt școli din care învățăm, sunt școli prin care progresăm, prin care evoluăm. N-avem cum, n-am venit să stăm congelați undeva și să nu ni se întâmple nimic și să, cum zice gluma, să murim sănătoși. Înțelegi? Deci e clar că am venit să experimentăm și experiența înseamnă uneori și suferință. Că suferința de fapt provine de obicei din rezistența noastră. Da? Noi rezistăm, noi vedem că avem o problemă, știm undeva în interiorul nostru că avem o problemă, dar rezistăm, nu vrem să ne uităm la ea. O punem rezistență, închidem uși, ridicăm ziduri. Nu, n-ai cum. Până la urmă tot acolo ajungi. Doar că mult mai greu, cu mult mai multă suferință. Dacă ar fi să fac o comparație, aș zice așa, că oamenii care... cum să zic eu, încearcă această sistemă, de fapt ce fac? Încearcă să înoate împotriva curentului. E ca și când universul ăsta ar fi un fluviu și ei ar încerca să înoate împotriva. Și atunci la un moment dat vine un curent atât de puternic încât te ia și te aruncă acolo unde ar trebui să fii. Și asta se produce cu un șoc. Sau obosești așa de tare încât ești aproape să te neci. Deci îți pierzi și pofta de viață și dorința de a depăși problemele și situațiile și intri în depresii și așa mai departe. Asta din ce cauze se întâmplă? Că opui rezistență. Da? Și atunci asta se întâmplă și când apar problemele în cuplu din cauza unor minciuni, că de fapt de la minciuna am plecat. Nu trebuie să opunem rezistență, că nu facem nimic. Trebuie să acceptăm lucrurile așa cum sunt și așa cum curg. Adică în ce sens? Trebuie să încercăm să vedem dacă partenerul nostru, în varianta lui actuală, este ceea ce de fapt ne trebuie nouă. Și noi, în varianta noastră actuală, suntem ceea ce îi trebuie lui. Pentru că de la punctul de plecare până la punctul ăsta de astăzi, din ziua de astăzi, fiecare din noi s-a modificat. Și atunci nu înseamnă că neapărat am rămas pachetul ideal. Poate că de fapt e mai bine să te desparți, da? Și să găsești pe cineva care este potrivit pentru tine și el să-și găsească pe cineva care e potrivit pentru el în varianta de azi. Da? Mai ales relațiile care au vechime foarte multă. Normal că dacă ești împreună de la 20 și ceva de ani și ai peste 20 de ani, nu mai ești același. Nici n-ai cum să fii. Ar fi culmea să fii, ar fi însemna că n-ai evoluat deloc. Nu? Reproșul nu mai ești același e o mare prostie. Cum o să fiu același? Păi ar însemna că sunt foarte prost dacă am rămas la fel ca acum 20 de ani. Trebuie și eu să evoluez, normal că nu mai sunt același. Ba, trebuie să te bucuri că nu mai sunt același. Cam despre asta este vorba. Mai există și păcăleala asta, că poate ar trebui să, mă rog, ating și subiectul ăsta, păcăleala asta a perioadei în care ești îndrăgostit și în care fiecare încearcă să fie ce vrea celălalt. Deci asta e o mică păcăleală, să spunem așa, pe care ne-o pregătesc hormonii. Nu suntem vinovați, toată lumea o are, adică această tendință de a fi ce își dorește partenerul tău. Dar normal că după ce îndrăgosteala trece și sentimentul capătă o altă conotație, e conotație de iubire. Dar nu mai este același lucru ca la început. Și atunci noi începem să fim cine suntem, că de fapt tu nu poți să te prefaci prea mult timp că ești altcineva. Ai încercat, știi tu cum era pe vremuri la... concursurile alea de modeling, băgau femeile printr-un profil din ăla tăiat în carton. Ai încercat să te bagi acolo, ai stat înghesuită ce ai stat și la un moment dat nu mai poți, răsufli greu, te sufoci și ești de acolo și ești cine ești tu. Și pentru el la fel, nu e numai pentru femei. Și bărbații și femeile practic trec prin această etapă. Și normal că atunci tu începi să descoperi cu adevărat cine este celălalt și celălalt începe să descopere cu adevărat cine ești tu. Dacă totuși ai reușit să fii cât de cât autentic în acea prima perioadă, atunci relația rezistă. Dacă a fost o păcăleală totală, atunci relația nu o să reziste. Se vor produce despărțirile acelea la scurt timp, după luna de miere, ca să zicem așa. Thank you.
Cele mai mari minciuni sunt că eu n-am nicio problemă cu mine însumi, eu sunt ok cu mine cum sunt, sunt foarte bine așa, sunt mulțumit, nu-mi reproșez nimic, nu sunt vinovat de nimic. Astea sunt minciunile cele mai mari și care, din păcate, în timp, creează niște... E ca și când am aduna negarea problemelor existente, pentru că noi ne... Zi de zi, de fapt, noi ne lovim cu faptul că în anumite domenii nu suntem mulțumiți de ceea ce facem, da? Deci asta arată că eu nu sunt chiar așa de ultra pregătit cum ar trebui să fiu, sau poate sunt niște zone în care ar trebui să mă perfecționez. Deci mai sunt și vinovat de anumite lucruri, nu e că sunt fără de vină și așa mai departe. Mai sunt persoane, că și alt aspect, care zic: a, nu, nu, eu n-am nicio problemă cu nimeni, eu nu porpică nimănui, eu... Nu e adevărat. De foarte multe ori avem tot felul de resentimente adunate, stocate și așa mai departe. Și toate chestiile astea, de fapt, cresc, lucrează în noi și până la urmă, de fapt, problema noastră este că noi nu ne acceptăm așa cum suntem și nu ne iubim așa cum suntem și nu credem că suntem demni de a fi iubiți. Aici e marea problemă. Și că pentru că se produce un fel de, cum să zic eu, este ca și când te-ai scinda în mai multe, în mai multe părți. Dacă ai sta să te gândești că suntem o scânteie din creația asta care este perfectă și că tu vii și spui că această scânteie are defecte, da? Că nu funcționează ca lumea, că nu este bună, normal că se va produce o scindare în interiorul tău și chestia asta o să ducă la foarte multe consecințe ulterioare. Deci ar fi foarte important să lucrăm cu noi și să ne acceptăm așa cum suntem și să înțelegem că este ok, că avem și că manifestăm și calități și manifestăm și defecte și că putem să progresăm și putem să iertăm lumea din jurul nostru în momentul în care ne-am iertat pe noi pentru lucrurile pe care le-am făcut, pentru lucrurile care nu ni s-au părut ok sau pentru lucruri care erau ok, dar care contravin unor programe pe care le-am moștenit din familie. Pentru că educația pe care noi o avem în prima parte a vieții conține o grămadă de programe de funcționare, da? Care ne sunt predate de părinții noștri și pe care noi le introducem, le asimilăm în sistem. Ca copil suntem ca un burete. Da? Le-am asimilat în sistemul respectiv și după aia, dacă ceva din ceea ce este în existența mea contravine programelor respective, încep să apară probleme. Da? Dacă mie părinții mi-au zis că trebuie să mă căsătoresc o singură dată și atât, rămân pe viață cu bărbatul respectiv, că așa era tradiția în vremea respectivă, eu în momentul în care o să vreau să divorțez, o să mă abțin să fac acest lucru din cauza credinței, a programului de funcționare pe care l-am moștenit și o să încep să mă critic în interior pentru faptul că am intenția să divorțez și că mi-aș dori acest lucru. Da? Deci nu e ok, nu, trebuie să, fiecare generație este așa cum este, lucrurile care au fost valabile pentru părinții noștri nu mai sunt valabile pentru noi, noi trebuie să înțelegem lucrul ăsta și să fim într-o acceptare mult mai mare a lucrurilor așa cum vin. Așa cum vin și să înțelegem că practic se creează pentru noi niște lucruri, chiar și lucrurile neplăcute care apar au un mesaj. Deci când ceva neplăcut apare în viața ta, tu trebuie să te întrebi ce legătură are acest eveniment cu mine. Că dacă n-ar avea o legătură, n-ar apărea în viața mea, ar fi în viața lui vecinul, nu? Deci există sigur o legătură energetică între caracteristica acelei situații care nu-mi place și ceea ce se află în interiorul meu. Și eu, dacă reușesc să înțeleg conexiunea, pot să vindec problema și atunci nu mai apare, dispare. E foarte simplu, doar trebuie să înțelegem care este legătura dintre noi și ceea ce se întâmplă în viața noastră. Într-un fel, toate evenimentele din viața noastră, toate personajele din viața noastră sunt niște mesageri, niște mesageri care ne vorbesc despre noi. Da? Noi de cele mai multe ori ne supărăm pe mesageri, ceea ce nu este foarte corect. Dacă stai să te gândești, aș putea să mă supăr pe poștaș că mi-a adus o scrisoare de la ANAF care conține taxe de plătit? N-ar trebui să-l iau la palme? Că e de vină? Nu? Cam așa facem în viața de toate zile. Vine cineva cu un mesaj, mesajul nou nu ne convine. Omul ăla a spus mesajul dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă, deci din punctul lui de vedere nu e niciun reproș, nu e nicio problemă, dar eu o tratez ca problemă și mă supăr pe personajul, pe mesager.
Deci asta trebuie să înțelegem, că lucrurile din viața noastră au legătură cu noi și cu ce este în interiorul nostru și că mesagerul nu este de vină. Pur și simplu trebuie să privim aceste persoane care vin și uneori ne aduc mesaje care nu ne convin, ca pe niște simpli mesageri. Nu sunt de vină și nu e nimeni de vină, nici măcar eu nu sunt de vină. Adică eu nu sunt de vină pentru că primesc mesajul respectiv. Eu doar prin mesajul ăla aflu ceva ce trebuie să corectez. Da? Deci nu trebuie să ne creăm vinovății interioare. Trebuie să scăpăm de vinovățiile interioare. Trebuie să scăpăm de lucrurile pe care le-am adunat și le-am stocat acolo și nu le-am înțeles. Așa. Să le scoatem, să ne uităm la ele și să le dăm drumul. Ce am de învățat de aici? Păi uite, am de învățat că trebuie să fiu mai flexibil, am de învățat că trebuie să accept oamenii așa cum sunt, cu calitățile și defectele lor și să mă uit la calități cel mai bine, să nu mă uit la defecte. Da? Am multe lucruri de învățat de la aceste mesaje pe care le primesc în fiecare zi. Sunt persoane care, de exemplu, ajung să fie violente față de ceilalți din cauza că au senzația că sunt acuzați tot timpul de aceste mesaje și de ceea ce se întâmplă în jur. Dar asta este numai din cauza că nu au înțeles că de fapt e doar un mesaj și că lucrurile se pot corecta și se pot repune în funcționare în alt mod și că chiar dacă renunțăm la anumite lucruri din viața noastră datorită acestor mesaje, lucrurile se întâmplă spre binele nostru, ca noi să ajungem într-o... Nu putem să avem o îmbunătățire fără o schimbare. Asta trebuie să înțeleagă. Omul e foarte legat de zona lui de confort. Da? Și din cauza asta se opune schimbării. Da? De fapt, tu ca să ieși dintr-o situație care nu-ți convine, trebuie să faci o schimbare. Și atunci poți să ajungi la o situație mai bună decât cea pe care o ai în prezent. Dacă nu schimbi nimic, sigur nu o să fie mai bună, mai bine. Sigur nu o să se întâmple nimic pozitiv, nu o să fii mai fericit sau mai, cum zic eu, împlinit. Da? Și atunci trebuie să acceptăm schimbarea și să acceptăm și schimbarea noastră și schimbarea altora. Pentru că, apropo de ce vorbeam mai devreme cu schimbarea partenerilor, tot despre asta este vorba, da? Dacă mă schimb, nu mai îmi corespunde partenerul ăsta. Și atunci eu trebuie să-mi găsesc un partener care îmi corespunde. Și dacă eu mă încăpățânesc să nu ies din relație, eu îmi fac rău și mie și îi fac rău și partenerului meu, care la rândul lui ar putea să-și găsească pe cineva mai potrivit. Adică schimbarea e aducătoare de îmbunătățire, asta trebuie să vedem și să înțelegem și să asimilăm în interiorul nostru. Și atunci lucrurile vor fi mai ușoare. Nu. nu neapărat, hai să nu spunem nu, dar nu neapărat. Nu neapărat pentru că ea adevăr triumfă. Într-o formă sau într-alta, adevărul e, cum să zic eu, ne va fi adus. Asta cred că pot să afirm. Adică nu ne va fi adus neapărat de aceeași persoană, dar ne va fi adus la un moment dat dacă el este util pentru evoluția noastră, pentru existența noastră, pentru ceea ce noi trebuie să înțelegem, în momentul în care suntem pregătiți să-l primim. Da? Pentru că, exact așa cum spuneam mai devreme, nu întotdeauna suntem pregătiți să primim orice tip de mesaj, da? Chiar dacă conține adevărul. Trebuie să fii pregătit să recepționezi. Dacă nu ești pregătit să recepționezi, degeaba ți se spune adevărul. Da? Iar cu privire la triumful adevărului, asta, mă rog, e o chestie relativă, pentru că asta ar presupune că după ce afli adevărul faci ceva sau nu-mi dau seama. Uneori pur și simplu afli adevărul și atât, nu trebuie să faci nimic. Deci nu știu dacă triumfă. Nu știu dacă e cuvântul potrivit, cum să zic eu. E așa, e ca de bază, nu știu, adevărul a ieșit triumfător și vai ce fericiți suntem. Dar nu știu dacă întotdeauna e așa. Dacă stai să te gândești, de exemplu, o persoană e bolnavă și trebuie să-i spui că e grav bolnavă, da? Ce faci? Adevărul triumfă, mă duc și-i trântesc în nas, mai ai 3 luni de trăit și gata. A triumfat adevărul? Adică, știi, e și chestia asta așa greu de definit, pentru că e ca și cum l-ai pune pe adevărul ăla într-o formă fixă. Și el nu are o formă fixă, la fel ca și minciuna. Nici minciuna nu are o formă fixă. Sunt niște fluide, cred, așa am putea să le denumim cumva. Niște energii, din punctul meu de vedere. Da? Și adevărul este o energie. În măsura în care tu te uiți la adevăr și în care îi dai voie să vorbească prin tine, adică tu să-ți exprimi adevărul tău interior, da, adevărul triumfă.
Dar există și situații în care nu triumfă neapărat. Sau poate nu ajungem noi să-l vedem când triumfă, nu știu. Știi cum e, că nu poți să vezi tot. Vezi doar o bucățică, bucățica ta. Adevărul este că toată lumea minte din când în când. Minciuni mici pentru a proteja sentimentele cuiva, omisiuni pentru a evita să dezvăluim prea multe informații, încercări flagrante de a induce pe alții în eroare, sunt toate exemple ale prezenței minciunilor în comunicarea noastră zilnică. Minciuna este o formă de comportament social implicat în interacțiunea cu ceilalți și apare din dorința de a evita durerea sau de a crea plăcerea. Mințim pentru a evita răul care ne afectează pe noi înșine și pentru a evita rănirea altora.